Bună ziua și bine v-am găsit din nou partea a doua la Short Life. Data trecută s-a întâmplat ceva nu așa de bun, dar nu contează. Hero. Vreau să mă fac grăsanul. Și acum vreau să termin level 3. Dacă nu termin, mă enervez. Ce gras e omul ăsta. Sper să iau toate stelele. Ha! Ce credeam că mor. Iau prima stea care cred că e asta. Cred că sunt prea gras ca să trec de asta. A, nu sunt. Ha! Aici nu mai țin minte dacă am trecut peste sau nu. Ce se aude, mă? Da, asta între... Aici nu mai țin minte ce era. Zgrăsanul. Ha! Stop. Nu știu ce e acolo. N-am testat. Haha! Insula iubirii. Finish line! 5 stele! Yay! N-am înjurat și n-am murit. Da, chiar n-am murit. Nu vreau să știți de câte ori am dat cut. Level 4. Să vedem ce trebuie să fac aici. O să termin tot jocul într-un clip. Pot să intru aici? Ai, mă, mai rapid! Intră! Dau rage! Intră! Na, nu pot intra. Și acum? Păi cum ar trebui să intru? Asta trebuie să fac, să fiu Spy Ninja? Bă, cum ar... Se pare că asta trebuia să fac. Explodează Băgamiaș! Ok. N-ați auzit nimica. Ok, acum. Bă, ce dracu! What the hell? Mi se băguiește jocul! Ha! Explodați-vă! Explodează-te! Nu înjură. Nu înjură. Până acum am dat cut de 3 ori. Hai, mama, rapid! Futu! Deschide-te, iau steau. Nu! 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 De ce fix mie? Ok, Dorel. De data asta poți. Hai, Dorele. Hai, Dorele! Dorel grasul. Freacă astea și pleacă. Dorel, te urăsc. Asta e ultima oară când mai încerc. Și dau un rage din ăla mare și înjur. Fugi! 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 Nu! Nu! Băgami-aș pula în tot corpul vostru de proști să-mi o luați. De ce v-a plăcut? Skip level! Da, băgami-aș! Ce pula mea asta? Spiderman, dă-i în coaie! Bravo-i, da! De ce nu mi-a arătat cum îi dădea? Păi aici termin videoclipul, bănuiesc, papa!